Ziua României a fost prilej de mare sărbătoare și în orașul Dolhasca. Manifestările au avut loc la Monumentul Eroilor și au debutat cu intonarea imnului de stat. Ulterior, oficialitățile locale au depus coroane de flori la Monumentul Eroilor. Preoții din Dolhasca și localitățile arondate orașului au oficiat o slujbă de pomenire pentru cei care s-au jertfit pentru țară. Micește-mi, Doamne, totdeauna mulțumire să aducem către toate cele bineplăcute ție și totdeauna bine să-ți grăim ție, celui fără de început al tău, Părinte, prea Sfântului bun, de viață păcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Slavă ție, Dumnezeul nostru, Dădătorul nostru de bine, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Iată astăzi motiv și zi de mare sărbătoare la noi la Dolhasca și în toată România. Pentru că astăzi românii adevărați își sărbătoresc ziua lor, ziua în care noi, iată, ne-am unit într-o țară, într-un gând, într-o inimă și mai ales ne-am unit toți frații care eram așa dezbinați pentru că granițele erau doar formale. Și iată-ne astăzi, dând slavă lui Dumnezeu pentru toate câte ne-a dăruit nouă prin țara aceasta frumoasă, care știm că este grădina Maicii Domnului și prin limba aceasta duioasă pe care, iată, o grăim așa cu demnitate. De ziua națională, edilul din Dolhasca, Dece Balisachi, a făcut un apel la unitate. Dragi dolhascani, dragi români, într-un cuvânt pot spune că astăzi, așa cum toți românii, indiferent unde s-ar afla acum, sărbătoresc ziua națională a României. Este o sărbătoare în care cu toții trebuie să ne bucurăm. Trebuie să fim împreună și să fim fericiți. Solidari, uniți, alături de rudele noastre, copiii noștri, familiile noastre, cetățenii, vecinii și toți ceilalți cu care împreună conviețuim în această țară, pe aceste meleaguri binecuvântate de Dumnezeu. La final, elevii din localitate au susținut un program artistic. La mulți ani de ziua noastră! Frați români din lumea întreagă, hai uniți-vă odată și strigați cu toți în cor. E ziua românilor! Să se știe peste tot că românul-i patriot, își iubește țara, frate, și o apără până la moarte. Haideți, dar, măi, frați români și buni creștini, să strigăm cu toți în cor mândru-i steagul tricolor. Toată falea și mândria, una este România!